Un YouTuber a testat cât de multă forță poate suporta un dinte real folosind o presă hidraulică. Au crescut treptat presiunea, 50 de kilograme, 100, 200, peste 300 și dintele tot nu se spărgea. Abia pe la 600 de kilograme de forță a cedat în sfârșit. Practic, dinții noștri sunt incredibil de rezistenți. Partea interesantă e că în timpul zilei corpul nu te lasă să muști atât de tare. Apare durerea și te oprești instant. Dar noaptea, la cei care scrâșnesc din dinți sau își încleștează maxilarul în somn, acest mecanism de protecție dispare complet. Așa că, fără să-și dea seama, pot aplica forțe enorme, repetat, ore în șir. În timp, exact ca la dintele din test, dinții real se uzează, se crapă și uneori chiar se sparg. Dacă știți că scrâșniți din dinți noaptea, o gutieră de protecție vă poate salva dinții pe termen lung.